Să înceapă un nou daily vlog, weekly vlog, nu știu, și vreau să încep cu acest mesaj. Dacă mi-au zis un influencer care spune că el muncește din greu, să nu-l credeți. Am toate argumentele, dar nu le pot spune aici. Pare foarte rău. Și culmea, știi că și eu pe undeva sunt influencer, într-un fel sau altul, mic, mare, și eu sunt influencer și eu sunt aici pe social media, am cont de Instagram, YouTube, blog și așa mai departe. Evident că hai să scriu un articol. Trebuie să mă așez la calculator să-mi adun toate cuvintele și să scriu articolul. Dacă vreau să fac o postare pe Instagram, de asemenea. Dar asta nu reprezintă cu adevărat muncă. Vă spun, mai ales dacă o faci într-un mod autentic și natural. Este într-adevăr muncă, când trebuie să faci efort, când trebuie să mimezi ceva, să scenarizezi, să pui să faci un scenariu, să te gândești, pentru că tu nu faci lucrul ăla. Este fix, mi-aduc aminte de, nu știu, a fost o postare cu o tipă care făcea, a fost o postare evident și marcată cu ads, din ce mi-aduc aminte, cum stă ea pe o salteluță de yoga și cu tampoanele alături. În primul rând că postarea a fost o inepție. Ce legătură are yoga cu tampoanele de la brandul respectiv? În primul rând, chiar atunci când ai menstruație, nu prea este indicat să faci yoga. Sau dacă faci yoga, sunt niște asane care nu se fac. Și asta nu vă spun că sunt eu deșteaptă. Vă spun pentru că am un instructor de yoga, o femeie cu mega calificări pe chestia asta, și eu personal când mă duc la yoga și sunt în timpul menstruației, sunt asane pe care nu-mi dă voie să le fac. Sunt lucruri și spune, nu, asta nu faci, asta nu se face, asta așa, pentru că îți dai corul peste cap. Deci nu știu ce legătură este între yoga și tampoane, că nu este nicio legătură. Ideal este când ești în perioada menstruației să nu te agiți prea mult, mai mult să stai acasă. Dar, într-adevăr, este un efort să gândești toată porcăria, adică e mare efort să minți. Într-adevăr, corpul și psihicul uman reacționează la minciună ca un efort, deci face un efort suplimentar. Apoi, și mimarea asta, hai să mimez că nu știu ce, hai să spun că nu știu ce, și asta te obosește. Și de-aia ele sunt mereu obosite și le văd prin toate podcasturile și prin toate alea, cât sunt ele de obosite că sunt influenceri. Păi, acum mă uit, de exemplu, pe geam și văd oamenii ăștia de la salubritate care fac curat pe stradă. Bă, ăștia de ce nu se plâng, mă? De ce nu se plâng? Am cunoscut recent o doamnă doctor ginecolog, o excepție de om, care este și chirurg, și profesor universitar, și mai conduce și o asociație de prevenție. Femeia asta nu s-a plâns. N-am auzit-o. De când? Și este și persoana care vorbește pe scenă și așa, n-am auzit-o. Eu merg cu Elec. Este o doamnă șofer, am să-i spun numele, doamna Simona, care este un exemplu de om din foarte multe puncte de vedere. Eu pe femeia asta n-am auzit-o niciodată să plângă, să zică, bă, n-ai pot. Și femeia asta conduce și dimineața și noaptea și se duce acasă și are grijă de grădină. Are pomi. Eu n-am auzit-o niciodată că se plângea. Și femeia asta chiar muncește dimineața până seara. Așa că vă spun sincer, deci dacă în preajma mea, la distanță de 50 de centimetri sau un metru, mai aud vreo influenceriță sau vreo influencer să se lamenteze câtă muncă este, mie că am și o reacție extrem de autentică. Ori mă apucă un râs de la isteric, pentru că mi se pare pur și simplu o jignire să spui chestia asta. Este marți și pentru că afară plouă, iar sunt nevoită să stau cu lumina asta galbenă, e foarte întunecat. Pe mine nu prea mă deranjează vremea asta, decât așa puțin logistic, pentru că Bucureștiul a fost de dimineață super, super aglomerat din cauza ploii, dar în rest mie îmi convine, mie îmi place vremea un pic mai întunecată și mai rece. Îmi place mai degrabă frigul decât căldura. Evident, nu o să vă spun acum că îmi place să mă plimb pe afară la minus 5 grade, nu. Dar așa un 5-6 grade, 10, e bine, până la 25-26, în paia începe să... Mă uit afară, sunt 9 grade, e perfect.
Făcusem ieri în bucățica un pic dinainte pe care ați văzut-o voi și pe care am filmat-o ieri. Am zis de faza asta că influencerii de fapt nu muncesc. Și o să mai argumentez chestia asta. Adică munca pe care o fac ei, cu tot respectul față de o grămadă de munci care se fac în țara asta și în lumea asta, nu se poate numi o muncă istovitoare sau o muncă, vai de mine, nu știu ce, solicitantă. Pentru că, dacă ești influencer, pe orice domeniu ai fi, practic activitatea ta este să faci texte, să faci poze, lucruri care ai, să fim serioși, nu sunt ceva. Da, te consumă fizică, ce să spun, trebuie să dai jos din pat, știi, și să îți iei lucrurile după tine, trepied sau nu știu ce, dar nu e ca și cum ceva istovitor, nu dai cu sapa, nu urci marfă pe rafturi, nu lucrezi, de exemplu, la o școală, un profesor are o meserie foarte extenuantă din punct de vedere intelectual, pentru că trebuie să fie tot timpul prezent în fața copiilor, să predea, să, așa. Un doctor, v-am zis, o casieră la Lidl depune mult mai mult efort decât depune un influencer. Plus că un influencer nu are un program fix, astăzi dacă vrea muncește, mâine dacă vrea nu, 3 zile pleacă nu știu unde, într-adevăr, că are acolo de făcut poze, că e în general influencerii. Eu mă refer acum, când spun influencer, mă refer în special la oamenii care trăiesc doar din asta, sau 90, 80, 90% trăiesc doar din creare de content. Oameni pe care de altfel îi apreciez, dar aș vrea să nu se mai lamenteze atât. Și ce este interesant este că cei care chiar sunt serioși și văd de treabă nu se lamentează niciodată. În schimb, dacă deschizi podcasturile și o vezi pe Ceușan sau mai știu eu pe care, cum se lamentează, cum muncesc ei. Ce anume? Ce muncești atât de mult? E greu să faci poze, e greu să. A, că trebuie să arăți într-un anumit fel și că stai trebuie să faci 100 de poze ca să iasă una bună și să-ți placă ție, dar de ce nu faci doar 10 și să ne arăți așa cum ești tu? Da, într-o formă bună, dar. Ce m-a surprins extrem de mult, lucru pe care nu credeam că o să mă mai surprindă. Am văzut un podcast menționat de Fire, pentru că pe Fire îl urmăresc, nu constant, nu pot să spun că mă uit la toate clipurile lui. Mă uit așa din când în când, când mi-apare, eu deschid YouTube-ul pe televizor, când mai au câte o pauză, când vreau să mă relaxez. Și zicea acolo, arăta un podcast, ceva Lucky Woman sau Femeile Norocoase, făcut de tipa care este coprezentatoare la emisiunea Răzvan și Dani de pe Antena 1, Ramona, cred. O fată pe care de altfel chiar am apreciat-o foarte mult pentru că are un simț al umorului foarte mișto. Și îmi plăcea de ea și așa pe social media, facea și un pic de glumă, și, adică Caterinca, nu știu ce, dar are totuși un bun simț, așa. E într-adevăr și foarte frumoasă și are un fizic foarte subțire, ceea ce îi permite să experimenteze tot felul de ținute, poate un pic mai provocatoare, dar îi stă bine, este proporțională, este în regulă. Și chiar o apreciam, mă, și o văd acum, care are și practic, eu undeva o apreciez în continuare, dar eu cred că are o problemă. Ori o influențează cineva, ori se întâmplă ceva în viața ei. Am zis, cu siguranță are o problemă probabil foarte nasoală în viața ei, să zicem că ți se poate întâmpla să ai un părinte bolnav, să ai ceva și ai nevoie de un surplus de cash serios. Pentru că face podcasturi pentru o firmă de jocuri de noroc online, nimic de zis. Și numai de asta. Mesajul pe care îl transmite acolo, evident, nu l-a făcut ea, ci l-a făcut marketingul acelei companii, e că femeile norocoase și puternice, că așa zice, femeile puternice, nu știu ce, la o comunitate a lor și joacă la casino. Nu contest că printre femeile care muncesc foarte mult sunt femei care au și acest viciu, din păcate, al gamingului, care numai gamingului, a jocurilor de casino, și că își pierd acolo probabil bani. Dar nu este o chestie pe care să o comunici.
Adică nu este o chestie despre care vrei să vorbești ca dând un exemplu. Adică ca și cum cineva s-ar da de exemplu că fumează sau cineva s-ar da de exemplu că bea, pentru că până la urmă acest gambling, acest joc de dependența asta până la urmă de jocuri de noroc și statul acolo și pierdutul banilor acolo este un... Este un viciu și este ceva care îți face rău pe termen lung. A, că tu faci asta în privat. Adică dacă aș fi auzit, dacă undeva un paparazzi ar fi surprins-o pe Ramona Olaru mergând la un casino, vai, uite, a fost la casino și a ieșit de acolo supărată că nu și-a văzut, e treaba ei, în fine, viața ei privată, m-aș fi supărat pe paparazzi, uite ce ne simți, de ce se bagă în treaba ei. Dar să faci asta nu ca chestie privată, da? Ci că îți face fiecare în privat, sunt viciile lui și le asumă, e treaba lui. Dar tu când ieși într-un spațiu online și public și nu numai că vorbești despre asta, dar încurajezi, ești imaginea acelui brand și spui că femeile puternice și, în fine, femeile puternice au ca atribut acest joc la casino și că uite că acest site îți dă o sumă, o limită și că poți să joci și că... Și am văzut că acolo podcastul prezentat de fapt menționat de Fire era cu o cântăreață de muzică pop, i-am uitat numele acum, despre care știam la un moment dat că e și o tipă care cochetează un pic cu ideea de parenting, adică eu am surprins-o la un moment dat, așa mi-aduc aminte niște postări, niște lucruri cu niște chestii fine, știi? Adică, da, uite, sunt artistă, da, îmi place să fiu pe scenă, îmi place să intru în zona asta de monden, de cochetărie, da, uite că sunt și mamă și ok, și îmi văd de treaba mea. Și dintr-o dată îți place să joci la casino? Te pare, ți se pare că asta, un casino online? Online, online, nu contează. Și probabil că legislația este foarte permisivă. Ok, că sunt legale, da? Sunt o grămadă de... servicii dedicate adulților care sunt legale și care trebuie să existe. Este normal. Adulții, din păcate, își trăiesc propriile patimi și tristeți consumând tot felul de servicii de acest gen, începând de la alcool, tutun, servicii de-astea de jocuri de noroc și diverse alte și servicii de natură sexuală, este treaba fiecare ce face în privat, este treaba fiecare ce face cu banii lui. În momentul în care tu începi să promovezi asta într-un spațiu public fără niciun fel de limitări, pe ce facem? Că interzisesem țigările. Acum oricum văd că au apărut reclamele pe la vapor și pe la mizerii de-astea, care sunt în același context. Ne bucurăm că tocmai a trecut de Parlament legea care în sfârșit se interzice vânzarea de băuturi energizante minorilor. Doamne ajută să mai vină de-astea. V-am spus, aș pune acciza pe zahăr să fac sticla de Coca-Cola, să o fac 50 de lei. Eu așa aș face sticla de Coca-Cola. 50 de lei, nene. Da, vrei să-ți faci rău și așa. Fă-ți, mamă, 50 de lei sticla. Bea Coca-Cola la 50 de lei. Adică lasă-mă să mă pregătesc ca societate cu să am bani după aia ce să-ți dau medicamente, pentru că dacă tu ai să bei Coca-Cola la loc de apă, este clar că la un moment dat sistemul de sănătate va trebui să-i susțină pe toți acești oameni care, probabil e o aberație o chestie asta, dar nu e 100% aberație, pentru că dacă te uiți în jur acum câți oameni înlocuiesc apa cu tot felul de sucuri și spun că, de fapt, da, ei beau lichide, este ok, se hidratează și după aia se miră. Deci au diverse probleme de sănătate. Evident, înțeleg stres, frustrări, probleme, necazuri, necazuri în familie, necazuri cu părinți, necazuri cu copiii. Se întâmplă ceea ce se întâmplă în jurul nostru, dar e păcat să ne facem rău cu mânuța noastră și băgând în gură și așa. Și de-aia eu am rămas uimită și am zis, sigur, fata asta... prezentatoarea de la Răzvan și Dani, are o problemă. Fie are o problemă ea personală, a ei ea cu ea, poate chiar îi plac jocurile de noroc și a intrat viciul ăsta în ea. Dar mă gândesc că are și ea niște prieteni, niște părinți și asta care să-i spună să se ducă la un psiholog, la un preot, la un psihiatru, la un șaman, la un ceva să scape de viciul ăsta.
fie are într-adevăr o problemă financiară foarte mare pe care ea trebuie să o acopere, că te pui, adică stau și mă gândesc, uite, la cum era bunicul meu sau bunica, bunicii materni care mi-au plecat când avea mai mare nevoie de ei. Dacă aș fi, bine, atunci nu se mai punea problema, puteam să am și 1 milion de euro în mână, că nu, și să aduc cel mai capabil medic din lume, nu se va putea rezolva, pentru că era, da, să zicem, printr-un miracol, dacă se putea face asta, cred că aș fi fost și eu dispusă să fac un pact de ăsta cu diavolul, doar ca să îmi salvez bunicul sau bunica să mai trăiască câteva luni, știi? Pentru asta văd motivație, dar să faci pur și simplu, să ieși tu așa de bună voie pe YouTube sau pe ce-o fi online și să spui că jocurile de noroc sunt un apanaj al femeilor puternice și facem o comunitate, noi femeile care vrem să ne jucăm. Măi, mamă, unde? Unde sunteți? Duceți-vă la doctor. Nu știu. Adică, dar eu nu înțeleg, eu nu știu ce e cu legea. Bine, legea audiovizuală e legea audiovizuală, dar nu știu dacă limitează într-un fel. Pentru că, ok, jocurile astea sunt legale, nu e nicio problemă, ele funcționează acolo, dar nu vrem să fie promovate. Nu pe canale unde au acces copiii, să fie banate. Și nici măcar copiii, nici măcar adulții. Să fie acolo, la ei. Să aibă o comunicare. Că cine este viciat îi găsește, nu e problema. Dar de ce să-i atragem și pe aia neviciați și să le prezentăm lucrul ăsta ca fiind ceva normal? Evident că cine e întreg la cap și cine are judecată nu o să se ducă acolo. Dar mă gândesc că la persoanele foarte, foarte tinere, nu neapărat copii, că ai trecut de 18 ani, ai 19 ani, te poate fura un pic peisajul și auzi, domnule, stai puțin, e Comitatea Femeilor Puternice. Păi eu iau salariu, da, tocmai ce m-am angajat, am terminat liceu, m-am angajat undeva, am luat salariu 3.000 de lei, să zicem 4.000 de lei, păi hai să bag 1.000 de lei la asta. Că vezi acolo, Comitatea Femeilor Puternice, adică vreau și eu să fiu o femeie puternică, am 20 de ani, am terminat liceu, am primul meu job, vreau și eu să fiu o femeie puternică, nu? Am rămas foarte tare pe gânduri. Am crezut că nu mai mă șochează nimic. Mă se pare că nu e chiar așa. A ieșit soarele, iar eu va trebui să plec la bancă, dar până atunci, dacă tot vorbim de bani, să vă zic ceva. V-ați obișnuit și ne-am obișnuit toți cu reduceri, cu coduri de reducere. Și eu am, de la anumite companii cu care lucrez, am coduri de reducere pe care vi le dau din când în când, toată merg, câteodată nu. Dacă pentru un producător mare, pentru o companie mare, cum ar fi grupul L'Oreal, să zicem, grupul Estée Lauder, companiile mari de tip farmaceutic, nu știu, să zicem, brandul Uriaș, brandul Apivita, farmaciile mari, Dr. Max, mai știu eu cine, Sephora, Marionneau, Douglas, tot acești retailer, vorbim de cosmetice, își permit să vă ofere niște discounturi, pentru că e vorba de niște companii mari care au ajuns la un nivel foarte mare și care au niște adaosuri suficient de mari din care își permit să vă dea niște reduceri. Deci dacă aceste companii se descurcă cu asta, un producător mic român și numai român și un mic producător din Grecia și un mic producător din Bulgaria care produce în sistem mai redus, care are o capacitate mică de producție, care de obicei lucrează cu un laborator de producție sau are 2-3 angajați, nu își permite să vă dea reducerile pe care vi le dă o companie mare. Sau atunci când vă dă o reducere, știți ce înseamnă pentru compania respectivă? Mai puțin bani pentru dezvoltare, mai puțin bani pentru ingrediente, salarii mai mici pentru angajați, mai puțini angajați și cei care sunt acolo trebuie să muncească mai mult. Imposibilitatea ownerului de business, patronului, omul care are să se dezvolte, da? Vă dau un exemplu. Eu mi-aș dori ca toți producătorii de cosmetice din România să aibă ocazia să meargă odată pe an la Cosmoproof, la Bologna sau să meargă la Essence, la Milano, să meargă la toate aceste evenimente și din Occident ca să învețe lucruri de acolo, să afle și așa.
Ce înseamnă asta pentru un producător mic român, da? Înseamnă bilete de avion, cazare. Cât merge el acolo 3 zile, 2-3 zile, să aibă pe cineva acolo, să aloce cuiva treaba lui. Chit că ai o contabilă bună, chit că ai o secretară bună, va trebui să-i plătești niște ore în plus ca ea să te suplinească pe tine pe absența ei, da? De unde ia banii ăștia, acest mic producător? Din adaosul comercial pe care îl pune la produse și pe care el nu poate să-l pună atât de mare. Pentru că el, făcând în sistem mai mic de producție, nu are prețuri atât de bune la ingrediente sau prețul pe toate procesele este ceva mai ridicat decât îl are un grup mare. Și atunci, tot cerând aceste reduceri și punând presiune asupra micilor producători, îi tai aripile pe românește. Hai că vlogul ăsta numai în lumină galbenă, mă vedeți? Dar așa n-am prins lumină naturală. Pentru că puținele minute pe care le-am filmat în timpul zilei m-au prins cu o vreme tot întunecată. Am mai trecut pe la Pepco ca să vă arăt și eu hol Pepco. Mi-am luat un mop. Am mai luat niște tricouri pentru copil și mi-am mai luat un tricou mie. Dar complet banal, adică lucruri de alea elementare, știi, când ți se rup tricourile alea care tun prin casă și așa, ții un tricou. Nimic fancy, n-am la ce să vă arăt, că mi-am luat 3 cârpe, adică am luat în total 3 cârpe, 2 copilului și una mie. N-am ce să vă arăt. Da, mop-ul în schimb, ce-mi place la mop-ul ăsta de la Pepco, în care fibrele astea așa, nu știu cum, mai pufoase așa și că e alb. În felul ăsta e suficient să prindă o ușoară culoare gri-negru, jap, l-am aruncat, îmi pare foarte rău, știu că nu e 100% ecologic, că mișcarea, însă eu nu pot fi ipocrită să spun că vai că tot ce fac e ecologic și nu știu ce, că am văzut că acum e la modă să spui că tot ce faci e ecologic. Nu are cum să fie totul ecologic dacă vrem să trăim într-o lume civilizată, deci eu cu ce să spăl pe jos? Cu ce să spăl pe jos? Trebuie să spăl pe jos măcar o dată săptămânal, dar se uzează lucrurile astea, se murdăresc, se încarcă. Ce să fac? Din ce materiale? Folosesc, apropo, toate tricourile care se uzează, eu le transform în cârpe, cu care spăl la baie, la bucătărie, așa, până se fac varză și pe aia le arunc. Adică, ce să fac și cu ele? În cartierul unde stau eu aici, în sectorul 1, nu se face. Adică sunt niște tomberoane pe aici colo, dar eu, de exemplu, aș avea ceva de mers ca să ajung până acolo. Sau mai există varianta să-mi încarc, de exemplu, câteodată mă mai duc, se mai duce și fiul meu, la magazinele astea Mega Image, Lidl, nu știu ce, care mai au de alea de reciclat, de astea, sticle, peturi și așa. Dar și până acolo, știi, câteodată se nimerește, câteodată nu se nimerește. Ce avem baftă e că am observat că, și asta v-am mai zis-o și în alte clipuri, sunt niște oameni pe aici care vin și strâng de pe la coșurile de gunoi, strâng tot ce sunt peturi și le iau ei și le duc, și adică sigur iau și bani pe ele. Pus niște apă minerală, carbogaloasă. Vă salut! Yummy, da. Sunt cam obosită și nu mă ajută lumina asta galbenă deloc. Nu sunt obosită de la munca de influencer, pentru că, repet, nu ar fi frumos să trăiesc așa într-o bulă de asta și să pot face munca de influencer așa cum vreau eu să fac munca de influencer, nu să îmi vândă sau, cum spun eu, să fac prostituție intelectuală. Nu. Dacă aș putea să fac influencing așa cum cred eu și să fiu și plătită pentru asta, wow, da, este o utopie. Foarte puține branduri și cele care ar fi dispuse să mă plătească pentru a rămâne autentică, pentru ca eu să rămân autentică, sunt companii care, oricât de dragi îmi sunt, nu ar putea să-mi acopere necesarul, da, pe care mi-l acopăr din muncă. Iar eu, ca să spun că crema
crema nu știu care în 2 săptămâni, îți șterge ridurile de pe frunte sau dacă o să vă dați cu serul nu știu care nu o să vă mai apară coșuri sau toate bășini dintre astea, nu pot să vă spun, îmi pare foarte rău, dar n-am cum. N-am spus-o atâția ani până acum, nu o să o spun în continuare. Așa că nu de la influencing sunt obosită, că altfel n-aș face clipul ăsta. Acum prin mă destinde, mi-o face plăcere. Imaginez că stau de vorbă cu voi, pe unii dintre voi, mai ales că cei care comentați, cu care am început să mă mai întâlnesc la întâlnirile Parfum AET. Apropo, luna asta facem pe 27 martie Parfum AET, deci cu oameni ăștia care deja vă am așa în minte și parcă vă și văd acolo în fața mea, cum vorbim, cum vă ziceți, ba nu, nu e așa, sau la unii așa vă intuiesc figurile, figurile pe care le aveți atunci când urmăriți clipurile mele. Da, deci luna asta e altă chestie. Ne vedem pe 27 martie. S-au mișcat acolo niște lucruri și n-am eu cum să fac, mai fac pe 28 martie. Dar am văzut că o mare parte dintre voi puteți. O să fie tot la camera din față. Aș vrea să fac o dată și la French Bakery, pe calea Victoriei. Faza este acolo că oamenii închid la ora 8. Majoritatea celor care veniți la Parfum AET, ca și mine de altfel, suntem oameni care muncim până pe la 5 și chiar până la 6. Adică, de fapt, muncim până la 6, ce să ne mai muncim și mai târziu. Și atunci, ne e foarte greu să venim de la ora 6, să fim acolo. Hai, poți să faci, da, eu înțeleg. Fiecare trebuie să plece de la muncă sau fiecare de unde lucrează, că și dacă lucrezi de acasă și ai ședințe și ai chestii și ai lucruri de făcut, n-ai cum. Așa, și atunci eu de-aia le pun de la 7 la 9. Și camera din față are programul ăsta și are și spațiul acela care e fix ce ne trebuie. O să văd, poate, nu știu, poate în perioada verii, poate așa să facem acolo de la, de la 6 la 8. Pentru că la French Bakery mi-a zis patronul, adică băiatul care lucrează acolo a vorbit cu patronul și mi-a zis nu, noi avem program până la 8 și nu putem să-l prelungim și pare foarte corect, omul e plătit, oamenii sunt plătiți până la ora aia, nu poate să-i țină peste program că vine Beauty Barometer cu echipa acolo de parfum, o să poate. Așa, haideți să vă arăt ce am făcut eu azi, am făcut fișe cu, am și lucrat un pic cu film la părțile de propoziție, nu știu dacă vedeți aici, în fine, scheme cu subiect, atribut, complement, da, intrăm în chestiile alea ale gramaticii și da. Mă gândeam acum la ce v-am zis mai înainte, la faza aia cu Ramona Olaru, bă, efectiv, nu știu, dar mă doare sufletul, știi, când văd că sunt oameni care fac lucruri de genul ăsta. Ca apropo că și pe Dorian Popa a sărit toată lumea și așa. Numai că Dorian Popa nu face ce trebuie. A făcut și lucruri simpatice și așa, că mi-aduc aminte că el a jucat și niște filme pe la TV și așa. Și apoi eu îl înțeleg. El a vrut să se ducă, el a vrut să facă bani. Ceea ce a și spus. Dar a promova niște lucruri și s-a alăturat cu niște lucruri care nu are cum să-i facă onoare. Adică, orice ar vrea să spună. Să promovezi păcănele și tot felul de lucruri dubioase, nu face ok. Mă pun și în locul acestor tineri. Unii sunt și foarte tineri. Și îmi dau seama că vrei să pleci, să fugi de sărăcie, îți dorești mulți bani, îți dorești niște lucruri. A trebuit să pun un pic și în balanță lucrurile astea. Exact asta vorbeam, uite, azi vorbeam, de exemplu, cu fiul meu de o chestie legată de mașini. El este foarte pasionat de mașini. Apropo, vă rog frumos să-l urmăriți pe contul lui de Instagram. Vă zic imediat care este. Pentru că, deci puteți să-l urmăriți fără niciun fel problemă, pentru că el nu se expune acolo. El este car spotter și Hot Wheel Collector. Adică car spotter ce înseamnă? Sunt niște conturi de social media unde se pun poze ale mașinilor surprinse pe stradă. Contul lui de Instagram este Mihai Tătucu 2010. Este plin de mașini. Așa, el este pasionat de mașini. Are și o colecție de mașinuțe Hot Wheels, dar îi place ca oriunde mergem și în afara țării și în țară să surprindă mașini în tot felul. Are și poze foarte reușite. Surprinde și
mașini în mișcare și e foarte pasionat de chestia asta, n-am ce să spun și mi se pare că face o chestie foarte mișto, deci urmăriți-l, vreau să-i dați follow pe Instagram, dacă sunteți pasionat de mașini, evident, dar și nu numai. Și uite, el are chestia asta, că vede mașini, că îi admiră pe cei care au mașini și se gândește, vai, ce mișto e să ai o mașină și așa, și i-am explicat că el m-a întrebat pe mine, mami, noi de ce nu avem nu știu ce mașini și așa, și am zis odată, n-a fost niciodată preocuparea mea, adică pentru mine mașina este un instrument de a mă deplasa, evident, vreau să fiu o mașină sigură, să nu avem multă bătaie de cap cu ea, să nu consume nici prea mult, dar nici acum, așa, să putem și călători cu ea într-un regim confortabil și aia e. Dar niciodată ne-am preocupat, adică eu una cel puțin niciodată nu m-am gândit. O mașină e o mașină. Într-adevăr, nu aș putea, nu mi-ar plăcea o mașină roșie sau mașini de-astea sclipicioase. După aia, din totdeauna am avut oroare de brandurile astea foarte trâmbițate și sclipiciozitate și mașinile acelea care urlă, eu vreau să atrag atenția. Totdeauna, dacă mi-am luat mașina, a fost negru, gri, de-astea, nu, și cât mai, așa, nu. Mașina este un mijloc, este un instrument de a mă deplasa, bineînțeles, în siguranță, de a-mi face treaba. Nu am văzut în asta vreun apanaj de imagini, dinainte să fie mania asta, am avut oroare. Mi-aduc aminte și când lucram în corporații și la un moment dat, nu mai știu la ce firmă lucram și băieții de la administrativ mi-au comandat o mașină roșie. Și când am văzut-o, zic, Doamne, ferește, zic, ce e asta? Zic, păi asta e mașina ta de serviciu. Roșie? Zic, eu nu pot să merg cu mașină roșie. Nu, dar chiar așa. Și ei mi-au zis, bă, ce noi ne-am gândit, na, majoritatea am luat mașini pentru bărbați, bine și colegi, dar am zis așa că tu ești mai micuță, mai să fac o mașină roșie. Evident, am mers cu ea, cât am mers, până la urmă am predat-o unei alte colege și am primit altă mașină. Dar nu mi-a plăcut niciodată ideea de mașinuță roșie, de mașinuță de fată, de... Mi se pare așa, adică nu, mașina va zis ceva utilitar. Ei, și copilul meu visează la mașini și am explicat că în același timp și financiar nu ne permitem acum să luăm cine știe ce mașini și nu este prioritatea mea. Eu acum aș fi foarte mulți bani, să zicem prin absurd, dacă aș avea foarte mulți bani, mai degrabă mi-aș lua, nu știu, o proprietate undeva într-o zonă unde pot să călătoresc, aș investi în multe călătorii. Cred că până la urmă m-aș înscrie la un curs de parfumerie în Franța, de ăla pentru... Adică aș încerca totuși, m-aș înscrie așa cum aș putea, că am înțeles că totuși sunt școli acolo care te primești și dacă ești bâtă la chimie, te învață ei. Așa, deci în asta aș investi dacă aș avea mulți bani. Nu m-aș duce în niciun caz spre să-mi cumpăr mașini sau așa. Și o proprietate, dacă mi-aș cumpăra, mă refer o casă sau da, ideea că aș avea foarte mulți bani și aș avea ce să fac cu ei, mi-aș lua ceva foarte simplu, foarte basic, ușor de întreținut, să-mi permit să și angajez pe cineva care să aibă grijă de locul ăla, cam asta aș face și aș face și mult, nu știu dacă neapărat mecenat nu, dar aș căuta să susțin fundații sau asociații care fac lucruri cu adevărat ca lumea și mi-aș îndrepta acolo o parte din profit. Dar, sau chiar aș face niște investiții, nu știu, pentru un adăpost de animale, nu știu, aș da bani să se cumpere, nu știu, un ecograf sau lucruri de-astea, ceva de genul ăsta. Dar niciun caz nu mă văd eu acum pe mine cumpărând un 4 feluri de mașini și așa, nu. Mi se pare că am ajuns într-o epocă în care trebuie să renunțăm la lucrurile astea. Evident, dacă ai nevoie de o mașină puternică pentru că ai multe drumuri, îți place să mergi la munte, adică da, uite, cum suntem, nouă ne place să circulăm în zone de astea mai sălbatice, poate aș lua o mașină de teren, de asta 4x4, puternică, stabilă, cu care să poți să mergi prin hârtoape și nu știu ce, dar nu m-ar interesa în mod special, vai să fie modelul nu știu care cu briz, nu, o să fie sigură și bine, oricum nu eu m-aș preocupa de asta.
Dar eu n-am nicio fel de problemă și până la urmă ce mașină ar fi. Eu făcând un calcul, cel puțin la câte drumuri am eu nevoie, eu ies mult mai profitabil să circul cu ELEC. Atâta vorbesc despre compania asta ELEC, că au mai fost persoane între voi care mi-au zis că sigur am un contract, nu am nicio fel de contract. Ba da, am un contract de client. Acum chiar mi-a făcut contract de client corporate ca să primesc o singură factură pe lună, să nu mai amețesc cu atâtea așa. Dar eu sunt client, îmi plătesc cursele, apelez la oamenii ăștia când am nevoie pentru drumuri, ședințe, evenimente, chestii personale, dacă sunt, sau, da, tot drumuri. În rest, nu circul atât de des cu mașina încât, vai de mine, să trebuiască să am eu mașina mea și nu știu ce mașină, nu lucrez în vreo industrie, nu sunt vreo vedetă sau vreo maimuță influenceriță care să am nevoie de nu știu ce mașină ca să-mi fac poze. Îmi cer scuze pentru maimuță că am jignit-o. Maimuța este o ființă foarte bună pentru această planetă. Deci n-am... mă depășește chestia asta. Da, acum îmi gândeam că mi-aș face undeva o... dacă aș avea foarte mulți bani, mi-aș face undeva un apartament. Acum mi-a venit ideea asta uitându-mă la cărțile pe care tot le-am pe aici împrăștiate. Mi-aș lua, cumpăra undeva un apartament pe care l-aș face ca un fel de bibliotecă privată, circuit închis pentru oameni care sunt cu adevărat pasionați de lecturi diverse și aș crea acolo un spațiu și... Da, deci cam asta aș face cu banii mulți dacă i-aș avea să vină. Dacă mai am baftă să filmez mâine ceva pe lumina zilei ca să pot să fac și un thumbnail decent, vedem. Dacă nu, asta e, așa a ieșit acest clip. O să mai fac live-uri. Am văzut că mă simt și eu foarte în largul meu în live. Îmi place că interacționați, îmi place că puneți întrebări, îmi place chestia asta. Știu, vă sunt datoare cu clipul cu răspunsul la întrebări, dar va veni și acela. Trebuie să vină, doresc eu foarte mult să-l filmez. Chiar n-am avut timp, pentru că sunt într-o perioadă când încep cu un client un proiect foarte nou, am mai început un proiect nou și la alt client și sunt așa lucruri care vin, nu vin, vai de mine, dar trebuie să stau, să le gândesc, nu pot să le fac în viteza calului, să-mi bat joc de ele și așa. Da, le vedem, sper să prind mâine zi frumoasă, luminoasă, să am și eu niște poze de thumbnail ca lumea. Și mai vreau să vă zic ceva care... un lucru pe care l-am mai zis eu la un moment dat, dar poate sub altă formă și poate n-am insistat suficient de mult. Poate ceea ce numim noi mizerii care apar în spațiul ăsta public, toate bârfele, toate lucrurile astea urâte, nu vin din nimic, nu vin din neant. Adică mie mi-e greu să cred că un om strânește un scandal că nu are ce face. Da? Omul are nevoie de să fie ascultat, are nevoie de o părere, are nevoie de cineva care să-l mângâie, poate. De multe ori, agitațiile astea care apar în spațiul public vin din tristețea foarte mare a unui om care este însingurat. Și mă uit la toate aceste vedete care ajung oarecum de-și spală rufele, fie, cum se spune, în public, fie pe social media, da. Fetele astea care s-au apucat să plângă pe... fetele care s-au apucat să plângă pe social media spunând că, vai, uite, vezi, viața noastră nu e așa de roz și nu știu cum. Sunt oameni care nu-și pare găsesc identitatea, asta simt eu. Am văzut recent o bucățică dintr-un podcast, nu știu al cui era. Era o anagrama care spunea că i-a saturat să pozeze în imaginea perfectă și că a pus niște story-uri plângând, s-au supărat, nu știu, și că toată lumea a reacționat foarte bine. Întotdeauna lumea va reacționa foarte bine când vede pe cineva supărat. Faza este că există un paradox. Adică după ce ne-ai arătat zona inghinală, sânii, pielea, în toate formele și în toate așa, adică toată lumea știe fiecare, din fiecare poziție cum arată această femeie și acum trebuie să ea plânge. Știi, nici nu vrea să fie tratată ca un obiect, adică nu,
Eu m-am pozat în chiloți, dezbrăcată și ce, dar nu vreau să mă priviți ca pe o femeie foarte sexy și care vrea să spună asta. Nu, eu de fapt sunt o filozoafă. Păi, dacă ești o filozoafă sau nu știu, că ești o înțeleaptă, nu pozezi așa. Adică, persoanele, adică ești ceea ce comunici. Dacă tu în spațiu public, asta nu înțeleg multe vedete, în special femei, și ele se supără după aia. Vai, că sunt privită ca un obiect și că bărbații numai se uită la picioarele și la cracii mei, că femeile mă critică că mi-arăt numai fund, mă spui, păi asta mi-arăți. A, că s-a întâmplat să pui o dată la 100 de postări, să pui ceva că ai plâns sau că, nu știu, s-a murit pisica sau o chestie dintre asta, e un grăunțel față de tot ce ne arăți tu în mod normal. De ce până acum nu ne-ai arătat lucrurile astea? Și mă uitam acolo la anagrama, știi, la discursul pe care și-l construia ea, spunând că nu, păi eu și eu sunt tristă. Păi suntem convinse că și tu ești tristă, dar totuși 99,9% din postările tale sunt cu zona ta inghinală, cu decolteu, cu fundul, cu așa, atât cât am văzut eu. Adică totul este despre, într-adevăr, este o femeie foarte frumoasă, pentru că este o femeie foarte frumoasă și atât. Da. Da, ce să mai zic? Că dacă n-aș fi fost eu în spatele ei la două evenimente, s-o aud cum vorbește, probabil s-a mai cizelat asta înainte să aibă copilul. Dar la multe altele, că nu-i corect să spun numai de ea. E adevărat că fiecare poate în niște contexte mai așa, mai de ner, mai de asta, poate mai uiți gramatica română, poate mai vorbești mai urât, dar totuși când te duci la un eveniment și când tu reprezinți un anume, tu vrei să dai o anumită imagine, o femeie foarte frumoasă, o femeie sexy, o divă până la urmă, ești un pic atentă, că mă uitam și la asta, la Pestrițu, mi-aduc aminte că anul trecut a luat un premiu, ceva pentru proiectul ei cu bunele maniere. Păi, ea este exact exponentul opus al bunelor maniere. Am participat la mai multe evenimente la care a venit și ea. Este un om care stă numai cu ochii în telefon. Se salută și zâmbește fix persoanelor față de care are un interes, și anume organizatorilor, cei care mai vin de pe la televiziune și nu știu ce. În rest, numai cu ochii în telefon, arborează o... impune o distanță, opus, de exemplu, față de Andreea Marin. Iar Andreea de Marin, mă scuzați, dar este chiar o divă. Andreea Marin, la toate evenimentele mondene la care am fost, este o persoană extraordinară. Nu știu cum este ea, că și despre ea sunt vorbe, că e ipocrită. Băi, eu nu știu, ca legat de bune maniere, este exemplu. Salută de pe toată lumea, de ce? Tu când ești vedetă, a priori, știi că toată lumea te cunoaște. Toată lumea se va uita la tine. Când ai o notorietate, când ești atât de cunoscută, da? Și atunci trebuie să faci acel eye contact vesel și normal, omenesc cu toată lumea. Nu să stai numai cu ochii între... Evident că și Andreea Marin la un moment dat mai verifica un mesaj în telefon, dar tot timpul era bună seara, bună de asta. Așa, adică spărgând acel zid invizibil pe care, uite, o persoană ca Adelina Pestriță îl pune. Sau, mi-aduc aminte când a luat premiu, s-a urcat pe scenă când a luat acel premiu pentru proiectul Iqbal Emane. Vai, bună, vă pup, nu știu ce. Păi, tocmai ai fost premiată pentru un premiu al bunelor maniere. Pregătește-ți un discurs. Ok, nu ești capabilă. La câți bani ai, plătește un PR, fetiță. Plătește un PR să-ți facă un discurs. Că e păcat, ai luat un premiu, tu asta vrei să comunici, dacă ai adus în atenția publicului de TikTok bunele maniere. Plătește un PR să-ți facă un text când tu te-ai urcat acolo pe scenă să spui ceva frumos și să te și învețe, să te urci pe scenă, să te uiți în dreapta, să te uiți în stânga, că de tot publicul, asta înseamnă bune maniere, da? Sau uite, Oana Roman, da? Oana Roman la fel, la toate evenimentele la care merge, mi-aduc aminte la Numai Port, de exemplu. Cu toată lumea, a conversat, a râs, a lăsat liber acel eye contact. Adina Halas, la fel, o persoană care tot așa stă,
cu ochii veseli și vivace către toată lumea ca să fie, ca să nu se simtă lumea încorsetată, că na, te uiți, ai o vedetă, nu știu ce. Adică, oarecum știi, poți să-i faci așa un bună ziua, știi, și ea răspunde, asta e foarte frumos. Asta este o vedetă care își înțelege scopul. Băi, am ajuns vedetă, am o notorietate mare, trebuie să mă comport într-un anumit fel, intră într-un cod de conduită, nu stă acolo. Așa, și numai a venit de la televiziune sau a venit, atunci ești numai lapte și miere, nu știu, butoasă, a venit ăla care dă banul, sau care ai interes. Nu e ok, nu e ok. Și tot aceste vedetuțe se plâng că, vai, că nu sunt apreciate și că mai au și pretenția asta. M-am amuzat la ele, că le au pretenția să le placă toată lumea. Păi nu te placă toată lumea și mai ales dacă te bați cap în cap. Adică tu spui că vrei să prezinți și normalitatea, dar de fapt tu nu te porți normal. Dar la fel, și la ele mă gândesc, la fetele astea, că e o dorință de... Odată o dorință foarte mare de parvenire materială. Și apoi e chestia aia, multe confundă, de asta nu mai vedetele, în general văd în jurul meu, oamenii care parvin material, adică care într-o dată se îmbogățesc, prin diverse metode, nu contează, fiecare, așa, lăsăm la o parte, au dorința să fie priviți ca niște persoane speciale și deosebite doar pentru că au bani. Ok, ai bani, felicitări, nu știu ce, unde altceva, știi? E ca și cum sunt frumoasă și vreau să fiu admirată. Păi ești frumoasă, dar nu-i merit-o, așa te-a făcut natura. Hai să vedem altceva, mai știi? Adică când deschizi gura mai poți să mai zici ceva? Combin frumusețea aia cu o eleganță? Pentru că îmi plac foarte mult femeile foarte frumoase, dar care au și o eleganță și o distinție. Și de-acum mă gândeam, este o tipă care îmi place foarte mult. Este fostă fotomodel sau încă, Lena Enache, care are și afacerea Cozofino. Femeia are niște picioare... Deci are un fizic. Probabil că orice femeie care ar vedea ar spune, Doamne, dacă ar coborâ acum un peștișor de aur pe pământ, i-ar spune, fă-mă ca Lena Enache, știi? Dar femeia știe să și vorbească, are și o afacere, are un anumit stil de a posta. Adică, ok, sunt sexy de fizică, asta mi l-a dat Dumnezeu, da? Dar completez chestia asta, are o afacere grea, pentru că i-a făcut școală pentru cozonă, ca să facă cozonaci într-un anumit fel. Și o femeie care face cozonaci, deși are craci și nu știu ce, și ar putea să facă numai modeling și numai din modeling să câștige, la femeia a zis, păi stai puțin, mai fac și altceva, are grijă de copil. Adică sunt niște lucruri, că nu-i suficient doar să fii frumoasă, astea îți vin niște calități de la natură, dar trebuie să le și completezi cu ceva, asta e părerea mea, sau... Dacă ești doar frumoasă și vrei să fii apreciată doar pentru că ești frumoasă, atunci pune doar poze, dar nu mai pune cuvinte sau nu mai deschide gura. Pentru că în cazul anumitor personaje de astea care sunt, într-adevăr, fizic extrem de frumoase, e problemă mare când deschid gura. Că se face un oximoron, dacă știți ce figura asta de stil. Cum ai zice, apa arde. Asta, de exemplu, apa arzând. Apa în flăcări. Asta ar fi un oximoron. Așa, știi? O fată frumoasă, dar care când vorbește... Zici, Doamne, mai bine ar închide gura. Da. Dar repet. Ce eu zic, cred că dă nu știu când. Educația face tot. Îmi spunea cineva de Zoe Bușulenga, că era foarte urâtă, dar că avea un stil de a vorbi, încât efectiv te vrăjea, și persoana care îmi povestea era un bărbat care fusese îndrăgostit de ea și de multe ori spunea, Doamne, femeia asta este... arată atât de bine, e urățică. Poate a zice, când începe să vorbească și are un fel de a vorbi și asta, în capul meu, zice, sunt plin de emoții și de atracție. Adică asta, sau la fel mi-a povestit cineva de o actriță, nu știu, nu-mi aminte exact, care tot așa urățică, dar care la fel, în momentul când juca, când vorbea, și tot așa o persoană care nu și-a făcut operații estetice, nu mai reține acum numele, dar asta ne-am în momentul când juca, când vorbea, când pășea, pur și simplu toți bărbații erau electrizați de ea. Chiar dacă pe lângă ea erau 7 mult mai bengoase fizic decât ea, toată lumea era cu ochii pe ea și toată lumea și-o dorea pe aia. Nu pe celelalte care erau frumoase, nimic de zis, țâțe, craci, nu știu ce, dar asta avea un fel de a vorbi și era manierată într-un anumit fel încât efectiv te magnetiza. E, aia e diva fetelor. Mulțumește-L Dumnezeu că ți-a dat un fizic mișto, dar pune și biblica la contribuție.
naturală, am dat și perdeaua la o parte și iar mi-am aranjat părul. Plec de seara la un eveniment de la Yves Rocher, dar până atunci, să vă zic așa. Am făcut o comandă la Marionneau, dar nu e cu lucruri pentru mine, ca să știți că mă țin de no buy, adică e pentru fiul meu. Ce acolo? Și am un deodorant, că folosesc deodorant de la Elizabeth Arden și mi-a mai sosit din partea celor de la Pixi o cutie cu chestiile astea pe care o să vi le detaliez când va avea ceva mai mult. Deci ne ținem de no buy, dar ne bucurăm de cumpărături pentru cei din familie, adică eu mă bucur. Am cea mai simplă meserie pentru că brandul nu cere să inventez nimic, nu cere să inventez o poveste, îmi cere doar să povestesc o realitate. Realitatea unui om care a existat și pe care l-a chemat Yves Rocher și care încă din 1959 era convins de efectele medicale, de efectele binefăcătoare ale plantelor asupra sănătății. Nostru hidratare, nu aplicăm nimic pe pielea noastră hidratant, ce se va întâmpla? Bariera de protecție a pielii va avea de suferit. Pe măsură ce înaintăm în vârstă, desigur, trebuie să folosim și serumul pentru regenerare celulară, pentru că de la 28 de zile cât înseamnă să ni se formeze celule noi de la zero, ca noi suntem ca niște șerpi, să spun așa, de la 28 de zile ajungem la 40-45 de zile să ni se regenereze pielea singură. Așa că avem nevoie de mai mult. Avem nevoie de produse care să ne ajute să ni se regenereze pielea mai repede, astfel încât să avem pielea mai hidratată, mai luminoasă, ridurile fine să, practic, să nu să fie estompate complet, că nu o să avem pretenția aceasta să nu mai împătrânim prin secă. Bună dimineața! Și astăzi este întunecat, însă sunt foarte fericită că în sfârșit am timp să mă duc la Pilates astăzi, care a fost o zi foarte grea din punct de vedere profesional. Încă mă băr picioarele, mâinile, gura, dar e ok, așa se întâmplă când muncești. Și e firesc așa să mai fie câte un hop de acest fel, dar îmi revin acum ritm, astăzi merg la Pilates, mâine merg la karate, revin la forma mea normală și la stilul meu de a-mi echilibra lucrurile pe care vreau să le fac și lucrurile pe care nu prea vreau să le fac, dar trebuie să le fac, știți voi. Am făcut o comandă la Marionneau, e cu un singur lucru pentru mine, restul a fost cu un deodorant bărbătesc, care evident nu e pentru mine, pentru mine vă arăt imediat. Asta mi-a tăiat și cadouri, eu mi-am luat deodorantul acesta de la Elizabeth Arden, îmi folosesc deodorante creme. Acum l-am la baie pe cel YT. A fost o promoție foarte mișto. Primeam o mini cremă Prevaj. Iată. Cu ocazia asta am primit și o mostră din nou la Vie Belle Rose Extraordinaire. Mi-am mai cumpărat un săpun lichid cu reducere și gelul acesta de duș este foarte apreciat. La intimacy, clasic. Ai aici cu minte. Este foarte apreciat în familia mea, vedea de partea masculină. Intima sime, da, miroase extraordinar de bine. Și raportul calitate-preț e foarte bun. Continui cu un pic de unboxing. Asta este salteluța care vine cadou la comanda de la Farmic. Am comandat la ei ca orice client. Mi-aș dori să reiau colaborarea cu ei, dar asta e. Așa arată.
Deci e salteluța care se dă cadou dacă cumperi produse de minim 67 de lei, nu mai știu, 60 ceva de lei, în fine, din gama 9 Cosmetic Plant. Așa e de subțirică. Cei care faceți yoga, gimnastică, acasă, whatever, știți că poate nu e cea mai fericită, se cheamă, grosime, dar este o, de asta cum se cheamă, o salteluță decentă, non-profesională, evident, adică e pentru amatori, pentru oameni care mai facem un stretching acasă, ne mai crăcine, mai nu știu ce. Mie îmi place culoarea. Da, și chiar mai voiam una, pentru că mai am aici una, pe cea pe care lucrez eu, frecvent, pe care mi-am luat-o de la Sinsai și care este portocalie. Pe asta știu că am dat o sumă jenantă, adică am dat undeva la 30 de lei, am prins-o la reducere. Am zis că o să-mi iau și eu o salteluță mai serioasă, adică cum văd la Ionela, la unde merg eu la Pilates și la yoga, când chiar o să intru așa într-o rutină și așa. Deocamdată mă descurc cu astea, nu am nevoie de cine știe ce lucru. Adică întâi să fac eu o rutină mai serioasă, că deocamdată nu sunt mulțumit așa de cum fac, da? Deci asta e. O să vă las și eu link-ul de afiliere în descriere, dacă vreți să-l folosiți, chiar mă bucur. O să repet chestia asta cu afilierea. Prin afiliere poți susține pe influencerul pe care îl prefer și care are afiliere cu vreo platformă. Practic, de fiecare dată când cumperi de pe link-ul respectiv, el primește undeva între 1 și 5% din vânzare, iar asta pe tine nu te afectează cu nimic. Adică acel surplus la preț oricum este pus by default, adică toți cei care au magazine online, care au sisteme de afiliere, își calculează de când își gândesc produsele cu acest adaos. Adică tu adaosul ăla oricum o să-l plătești. Nu e ca și cum dacă noi, că existăm noi afiliații, că din cauza noastră nu. Ăla oricum se face. Nu face cu altul, face cu... E o regulă jocului de marketing. Bun. Haideți să vă arăt ce mi-am comandat și de la Farmec. Sunt în no buy încă. Adică nu cumpăr decât lucruri care, evident, se termină. Adică dacă mi s-a terminat deodorantul, pardon că mi-o defocalizez. Ia să vedem dacă acum. Așa. Adică, dacă mi se termine deodorantul, gelul de duș, săpunul lichid și așa, normal când cumpăr, că doar nu o să stau să... Ce să mă spăl? Cu pasta de dinți? Sau, bine, pasta de dinți nici nu mai consider produs cosmetic. Cum de fapt nici... Adică, nu e ceva de fancy, cum e săpunul lichid sau deodorantul. Astea sunt utilitare, le spun eu. Adică nu... nu putem trăi fără ele. Eu una nu... Că la mine pasta de dinți, gelul de duș, săpunul sunt... Nu pot! Da. Asta, adică totuși trăim într-o societate unde sunt niște convenții și niște reguli. Nu poți să umbli ca în junglă, știi? Da. Și cum tocmai vorbeam că suntem așa, primul lucru pe care mi l-am cumpărat este acesta, pare rău. Suntem pe un canal de beauty, dar fără un WC curat, viața n-are sens. Și ăsta este singurul detergent de toaletă pe care îl tolerez ca miros, mirosul și care rămâne în baie, pentru că nu suport mirosul ăla de clor. Eu dacă simt undeva mestos, la fel, nu-mi plac dezodorizantele alea de baie, biluțe, așa. Și când am mai primit prin... Au mai fost niște PR kit-uri și așa, le fac cadou, nu le tolerez, nu pot să le duc, da? Prefer spăl WC-ul și de 3 ori pe zi dacă este nevoie, dar nu-mi place să pun dezodorizant. Nu mi-a plăcut niciodată, nici pe vremuri când a apăruse moda, mi-a luat și eu la un moment dat, băi, nu-mi plăcea mirosul ăla. Să văd dacă mi-au pus factura, ok. Da, e factura în regulă. Așa, și săpunul lichid Farmec. Bun. Detergentul de vase, nu făr. Așa, și acum, ce am luat eu din gamă ca să mă încadrez la suma respectivă? Am luat așa, am luat balsam exfoliant și balsam de machiant, pentru că pe astea vreau să le încerc și apoi o să, eventual, adică cred că o să le trimit lui mama. Bun, așa arată.
Și evident o să vă spun pe aici, pe canal, și părerile mele. Așa. Când a fost Ugerovital Plant lansat într-o nouă formulă acum niște ani, atunci da, știu că am avut și o colaborare cu ei. Asta este Hydroactive Electrolytes Short Cream. M-a intrigat foarte mult denumirea cu electrolytes, că doar la Paula's Choice mai știu o cremă cu denumirea aceasta. O să o văd cum e, fată. Nu știu ce. Așa. Și ca de obicei, oamenii trimit întotdeauna, cei de la farmec, pun întotdeauna niște samples. Și avem așa, cremă dermoreparatoare. Am aici, mai am un Premium Care crema anti-rid și mai am o mască hidratantă cu argan. Eu cu produsele lor de păr nu sunt o mare fană. Da, astea au fost eșantioanele. Comanda în total a fost de 132 de lei. Da. Asta, prețul unitar fără TVA, 17. Da, mă uităm. Aici e trecută și salteluța. Și că salteluța în mod normal ar costa 25 de lei. Și normal e trecută cadou. Bun. Astea sunt produsele de la Gerovital comandate. Le pun înapoi pentru că o să mă duc să le pun frumos undeva fiecare pe la locul lui. Așa că punem cutia asta aici. Am fost la un eveniment la Yves Rocher, că o să vedeți mai înainte, cred că ați văzut imagini, și am primit o sacoșică, mai am una așa. Pliantul cu 8 semne de înaintare în vârstă corectată. Apropo, mi-a plăcut foarte mult la Yves Rocher, că au avut fetele, au avut niște fete din magazin foarte pricepute și cu, așa, cu tact, care ne-au făcut dermoanaliză la toate invitatele. Yves Rocher face rare evenimente, dar când face evenimente, locația cel puțin, locul, nu-mi place termenul acesta, locația. Știu că mai nou a fost acceptat, dar clădirea în care a fost organizat eveniment, de excepție, felicitări echipei de organizare, pentru că știu cât e de greu să găsești o clădire frumoasă. Este o casă veche, în zona Pieței Dorobanților, pe lângă strada Muzeul Zambaccian, se cheamă Zoe Maison. Este o casă în care a locuit și Tudor Arghezi. Deci, da. Asta este cutia. Mă bucur de cutie pentru că și cutia de anul trecut stă afară lângă bloc. În ea se pune apă pentru pisici și alte viețuitoare care mai stau pe aici de lângă bloc, adică vrăbii, păsări, nu știu ce. În special vara, când este foarte cald. Bun. Și așa arată cutia în interior. Am primit din partea celor de la Yves Rocher această floricică, care este ușor parfumată, nu se bine. Serul bifazic pe care voi l-ați mai văzut cu siguranță la mine. Așa. Din GABA Anti-Age Global. Supra Essence Corectrice. Da, oare pe asta am avut-o? Acum tot încerc să stau să-mi aduc aminte. Nu știu. Ei, asta este noutatea. Este L'Ultim Grand Soin Regenerant. Crema de zi, de noapte și, și mască de noapte. Anti-Age Global Ultimate. Adică tot ce poate fi mai... Textura, vreau să vă zic că e wow. Și o să o desfac și eu în curând. Deci astea au fost noutățile. Și da, urmează să vă mai povestesc despre ele pe măsură ce încep să le desfac, să le folosesc. Mulțumim și broșe și felicitări încă o dată echipei pentru eveniment. Voi mergeți prin magazine, că am înțeles că aparatele de dermoanaliză vor fi și prin magazine. Aici. Este un nou brand de suplimente alimentare care intră pe piața din România, dar în Franța e de 20 de ani. Este un brand Mahae, care face parte din grupul Vitavea Santé, care la rândul lui face parte din grupul Havea. Eu sunt și de anul trecut, din noiembrie sau din decembrie, nu mai țin exact, fac parte din echipa de, în echipa de coordonare a acestui brand în România. Fac parte de PR.
Da, dacă mă vedeți așa bine, este că aseară a fost evenimentul de lansare și a fost un eveniment foarte intens, foarte concentrat, la care am muncit cu o echipă, o echipă super de oameni, fiecare pe bucățica lui, cu foarte multe lucruri de făcut. Cred că astăzi toți stăm ori cu picioarele în apă rece, ori cu, da, toți am ajuns acasă foarte târziu, după ora 10-11. Dar mulțumiți că am făcut o lansare de brand așa cum ne-am dorit, așa cum ne-am imaginat, poate chiar mai bine. Iar eu am simțit o atitudine foarte deschisă a tuturor oamenilor invitați și specialiști în sănătate, adică farmaciști, medici și oameni de la presă, influenceri, în toate felurile, pentru că subiectul acesta al sănătății feminine la noi încă se dezmorțește greu. Adică acum, cred că de vreo 2-3 ani au apărut așa niște vârfuri de lance de comunicare. De-aia Vichy, pot să spun Vichy cu gama menopauză, Neovadiol, gama de produse de skincare, a spart un pic, a mai venit Ileana Badiu cu produsul, da, și cu niște produse, dar și cu proiectul ei Super Age. Au început să... Carmen Brumă, de exemplu, care a lansat un program de gimnastică pentru femeile aflate, un program de, da, de mișcare pentru femeile la menopauză, încet să apară persoane publice care încep să vorbească deschis și numai că să vorbească deschis, să vorbească firesc, nu știu ce trebuie să ne ascundem atât. Că nu sunt probleme. Uite, vezi că noi avem senzația că trebuie să vorbim despre sănătatea femeilor doar ca despre o problemă, dar nu e o problemă. Sănătatea feminină înseamnă prevenție și, uite, apropo de asta, trebuie neapărat să urmăriți inițiativele societății de medicină de prevenție, societate coordonată de doamna doctor Bohâlțea. Doamna doctor Bohâlțea, care a fost aseară unul dintre speakerii din panelul de pe scenă, alături de doamna doctor endocrinolog Burlacu, panel moderat de Daniela Nane. Daniela Nane, fostă Miss România, actriță de excepție, o frumusețe interioară, exterioară, adică genul ăla de femeie zeiță. Eu de câte ori o văd pe Daniela Nane, sunt așa. Evident că și Daniela Nane a îmbătrânit, cum îmbătrânit toate femeile, dar are în continuare o frumusețe și o aură, de efectiv îți vine chestia aia, știi, să te înclin ca și cum te... așa. Iar la fel, doamna și doamna Roxana Bohâlțea și doamna Burlacu, dar doamna Roxana Bohâlțea în special, pentru că conduce această societate de medicină preventivă, face niște lucruri care mă pot determina să o numesc un fel de eroină medicinii preventive de astăzi. Insistă foarte mult în toate mediile pe care poate a pentru prevenție, ca femeile să beneficieze de un screening, ca o grămadă de controle pe care noi le facem, femeile să fie gratuite, adică să fie incluse în asigurările acelea. Și să nu fim nevoite să scoatem anual din buzunar niște bani pe care, uite, unele nu le scot, pentru că stai și te gândești, bă, trebuie să-i dau copilului să mănânce și mie. Eu nu am ce să vă spun, eu în fiecare an las la ginecolog în jur de 500-600 de lei pentru investigațiile de rutină. Evident, mă duc de fiecare dată și aflu că sunt foarte bine, dar trebuie să mi le fac, adică nu e... Mai ales în momentul în care ai și născut. Nu mai spun că din momentul în care ți-ai început viața sexuală sau din momentul în care ți-a venit menstruația. Dar din momentul în care ai și născut, nu contează că ai născut 1, 2, 3, în fiecare an trebuie să te duci să-ți faci un Papa Nicolau, un control ginecologic normal, de bun simț, efectiv să afli că ești ok, numai că astea costă. Da, iar Mahaie este brandul, eu l-am numit așa, ca un fel de prietena noastră a femeilor, pentru că vine cu produse pentru toate nevoile.
Eu aici, de exemplu, am un goodie bag, nu mai știu, cred că toată lumea a primit cam la fel aceleași suplimente. Acesta este un supliment pentru păr, pentru menținerea părului. Mai am aici ceva pentru intima echilibru, pentru echilibru florei intestinale, și ăsta e pentru colagen expert. Ce vreau eu să spun este că toate formulele Mahaia Vitavea sunt testate, sunt concepute în Franța și făcute în așa fel încât să fie sigure pentru femei. Dozajul și tot ce este acolo e făcut în așa fel încât să fie sigur. Da, eu iau deja, dar nu prea m-am ținut serios, Mahaia Menopauză Gummies de anul trecut, pentru că am primele semne de perimenopauză, iar acel supliment de menopauză este indicat și femeilor care au intrat în perimenopauză ca să atenueze toate efectele nedorite, pe care nu o să stau aici să vă le povestesc. Vă invit mai degrabă să intrați pe site-ul Vitavea România și să aflați acolo o grămadă de... Nu inventez eu acum apa caldă. Bun. Hai să vedem dacă mai am vreun colet. Nu știu de ce am senzația că parcă pe ăsta vi l-am arătat. Dacă vi-l mai arăt o dată, nu e problemă, pentru că măcar acum avem lumină bună. Este un PR kit sosit din partea celor de la Pixie, cărora le mulțumesc. Pixie, ceva din gama cu vitamina 10, este un vitamin make-up mist, o mască facială și un under eye brightener, un produs de aplicat sub ochi. Ei fac întotdeauna niște pachete de PR foarte drăguțe. Le vedeți și la mine și le vedeți la o grămadă de alți oameni activi în online și care povestesc despre produsele cosmetice. Iar aici este un colet despre care nu vă pot spune ce este. Pot să vă spun doar că sunt niște vești de la Mara Blue, care la un moment dat se vor concretiza, sper eu, niște vești bune pentru voi. Da? Nu pot să vă spun mai mult, oricum. Bianca a spus și în live că lucrăm la niște produse și aici am niște mostre din viitoarele produse, pentru că după ce le gândește partea foarte, foarte tehnică și științifică, face și un mic research între noi, echipa fetelor Mara Blue, să ne dăm fiecare cu părerea, pentru că fiecare suntem foarte diferite. Adică în echipa Mara Blue suntem, eu cred că sunt cea mai mare, da? Avem și ten gras, avem și ten uscat, avem și ten sensibil, avem și ten seboreic, avem de toate. Așa că ne putem lămuri. Și să încheiem și acest, nici nu știu ce a fost, daily vlog, weekly vlog, adică o amestecătură de lucruri din mai multe zile filmate pe bucățele, cum am putut, cum am reușit. Îmi propusesem ca ziua de astăzi să fiu cu odihnă, dar văd că nu o să fie asta. Da, cum? Dar, repet, eu mă bucur de chestia asta pentru că ceea ce le spun tuturor celor din jurul meu, băi, când aveți de muncă, bucurați-vă. Doar faceți-o ușurel. Faceți-o ușurel că nu trebuie să treacă trenul peste noi. Ușor. Ușurel, ușurel. Făcut omenește cât poți. Mai bine să faci puțin și bun decât mult, la grămadă, speriat, să rămâi cu durere de cap, să mai dai și greșești. Eu am văzut. Dacă lucrezi sub presiune foarte mare și așa, nu mai dau randament. Băteam randament la 25, 26, 27, 31, 32, dar după aia încet, încet trebuie să mă adaptez la un ritm firesc de viață și adaptat cu vârsta mea. Mai vorbeam zilele acestea cu femei din diverse domenii, tot așa, ori freelanceri, ori oameni din presă, ori tot așa, trecute de 42, de 43, 45, 50 și mai avem alt trip. Adică și dacă vrem să... nu ai cum, adică și nu ține de prostie sau de lene sau de asta, e pur și simplu, ăsta e ritmul nou. Am fost un pic la Pilates și am început să mă doară pe aici, am știut, ceea ce e foarte bine că s-au dezmorțit. Chiar uite, Ileana Badiu, cu proiectul ei Super Age, ea spunea că la anumite ședințe cere ca omul care povestește acolo să spună un pic mai încet, ca ea să poată să-și noteze de mână, pentru că ea încă își notează
și am și eu. Deci eu nu pot, admir oamenii care și-au numai notițe pe telefon și pe iPad. Nu, eu trebuie să scriu de mână anumite lucruri. Îmi trec și în calendar apoi, dar trebuie să le scriu acolo de mână, am asta de făcut, nu știu ce. Și exact cum a zis și ea, băi, lasă-mă un pic să respir, să scriu, nu pot, că nu sunt la... Nu mă urmărește lupul acum, știi, suntem în pădure și mă pugărește lupul prin pădure. Nu, sunt pur și suntem între oameni și oamenii atâta pot face, că ne adaptăm la vârsta și la nivelul pe care îl avem. Da. Ce mai vrem să zic? Ce mai vrem? Cred că o să vedeți mai multe chestii de la evenimentul de aseară cu Mahaie la Stânciucă pe vlog. Că ea, normal, a fost în echipă cu mine alături acolo, pentru că e foarte greu. Bă, adică nu e foarte greu, e practic imposibil să primești și invitați, să petrești timp cu fiecare. Eu am avut de luat și interviuri, n-ai cum, frate, n-ai cum. Adică doar așa, dacă mă dublez, mă triplez, în același timp, lumea îmi scria, nu mai ajung, care mai ajung, care nu găsesc loc de parcare. E firesc, știi, e ca și când chem un safir acasă, știi, și unul îți mai spune, bă, stai că nu găsesc loc pe lângă bloc, stai că trebuie să mă dau mâncare la pisică și după aia plec și față de asta, fiecare. Da, după... Deci, cred că la Nicoleta, mulțumesc. Nicoleta mi-a mai făcut și niște poze, mulțumesc, Nicoleta. Au mai fost poze și de acolo, da. Ca să acum mă gândeam cum fac eu thumbnail-ul la toată chestia asta, dar îi găsesc eu acolo loc. Ce-aș mai vrut eu să vă zic? Da, dacă mai să vă zic ceva, vă zic în daily vlog următor. Mai am empties de filmat, mai am de filmat răspuns la întrebări și mai am ceva. Să nu uit. Vreau să le mulțumesc persoanelor care au dat join la acest canal, adică plătesc abonament la acest canal de YouTube. Apreciez foarte mult gestul de a susține un canal de YouTube și eu plătesc abonament la două canale de YouTube pe care le urmăresc, pentru că așa mi se pare normal. Adică acolo unde mă uit mai des și acolo unde vreau să susțin, este firesc să susțin și cu bani. Pentru că știu că acum e la modă să se spună influenceri, voi sunteți niște mocangi și primiți totul pe gratis, da. Numai pe gratis. Eu nu știu, poate alții primesc așa pe nemeritate, dar vreau să vă zic că fiecare petec de hârtie care vine la mine ca PR kit vine pe meritate. Nu vine pe, nu știu, că sunt prietena cuiva, că sunt drăguță, că sunt asta, nu vine pe, ia ca anul ăsta se fac 12 ani de blog, 12 ani de activitate susținută în online, asta nu e degeaba, oameni buni. Nu e nici vai de mine, v-am explicat, nu e muncă de salahor, dar este ceva acolo, adică nu primești PR kit, cel puțin în cazul meu, n-am primit niciodată PR kit, că sunt prietena cuiva, că dau din gene, că lucruri de genul ăsta, nu. Nici nu mi-ar plăcea dacă aș primi din, în baza acestui lucru, nu mi-ar plăcea deloc. Acest detaliu. Să știți că mă dezgustă mai mult ipocrizia decât hate-ul ăsta. Adică voi ăștia care veniți aici mă faceți urâtă, strâmbă, chinecine, ce-s fiecare. Da, ok. Însă mă dezgustă mai mult oamenii care sunt ipocriți, care miau și miau, ce drăguță ești, ce minunată, dar de fapt faptele nu există. Îmi plac mai mult cuvintele susținute de fapt decât doar spuse așa, evident, un cuvânt spus frumos, bună, uite, mi-a plăcut, m-am regăsit foarte mult în ceea ce ai povestit sau și eu am așa, mi se pare foarte motivant pentru mine că ai vorbit despre lucruri tare, da, niște argumente de-astea inteligent construite, doar persoanele care intrați și mai spuneți doar că ești minunată, da, pentru 3 secunde e chestia aia de orgoliu gâdilit, dar... Știi cum e vorba ardeleanului, de mulța mi plină traista. Adică îmi plac complimentele și aprecierile care sunt susținute și de fapte sau de un discurs, că nu fapte neapărat, că n-aveți cum să faceți, dar de un discurs care să se vadă că vine din partea unui om care chiar crede ceea ce spune, nu doar a scris acolo automat, ești minunată, super, wow, blau sau, da,
Cred că v-ați prins. Cine v-ați prins, v-ați prins. Cine nu v-ați prins, nu-i nimic. Aia e. Da, așa că le mulțumesc celor care mă susțin, mulțumesc celor care participă aici lăsând comentarii, mulțumesc celor care dau share, care s-au abonat la acest canal de YouTube. Mulțumesc celor care s-au dezabonat pentru că nu le place. Este un gest matur de consum autentic de YouTube. Când nu-ți place ceva, de ce te mai uiți? Eu asta n-am să înțeleg niciodată. Mie dacă nu-mi place un canal de YouTube, mă uit. A, să zic, la mine e diferit, pentru că eu fiind și PR, trebuie să mă uit pe anumite canale de YouTube sau trebuie să urmăresc anumite lucruri care mie personal, adică Luana Maria, așa în sufletul ei, nu-i plac. Da, Luana Maria ca profesionist, nu e interesată dacă îi place ei sau nu. Ea urmărește niște lucruri și alea sunt. Și atunci, da, le urmăresc, dar acolo nu mă abonez. Le urmăresc, pur și simplu le caut, da, nu știu, caut content pe ceva, caut YouTuber care postează despre nu știu ce, dar asta nu înseamnă că trebuie să mă abonez. Nu e treaba mea și nici nu pornesc notificările, nici nimic, da, fac vizualizări acolo pentru că urmăresc niște lucruri. Unde sunt abonată? Sunt abonată. Eu de obicei unde sunt abonată și real interesată, mai las din când în când și un comentariu. Nu las atât de des pe cât mi-aș dori, asta recunosc. Pentru că în ultima vreme urmăresc mai mult YouTube pe televizor, mă uit și nu pe calculator și atunci n-am cum să las comentarii. Da. Hai, vă aștept acolo cu comentarii, reacții. Vedeți că mai este activ concursul cu Maison Olfactiv și Imar pe Instagram. Și am un premiu mișto. Eu mă uit așa pentru că mai intră mail-uri, mai intră mesaje de muncă. Imediat vă zic. Deci, pe contul meu de Instagram i-am dat pin aici ca să rămână. E clipul ăsta în care sunt eu această o divă într-o baie la Hotel Continental Forum la Constanța. Așa. Cam prins spațiu acolo. Am prins spațiul, lumina decentă, albă, era fix ce aveam eu nevoie. Și aveți concursul care este deschis până pe 18 martie, la care vă ofer un parfum Maison Olfactiv de 10 ml la alegerea câștigătoarei, cremă de corp Imar Skin Milky și o cremă de față Imar Skin 5 Growth Factor. Ia să vi le și arăt. Premiul este sponsorizat de Imar Skin și Maison Olfactiv și le mulțumesc foarte mult cu această ocazie. Vă arăt vouă așa aici mai multe parfumuri de 10 ml pe care eu le au, ele vin așa într-o cutie. Persoana care va câștiga își va alege din cele 15 parfumuri, o să spună, nu știu, îl vreau pe ăsta, da? Așa. Va fi o cremă milky și de corp. O cremă care merge foarte bine și pe pielea foarte sensibilă. Așa arată. Acum mă uit că am luat Brazilian S. În fine, dar tot așa este ambalajul. Și o cremă 5 Growth Factor de zi. Mai este o cremă cu un mix de factori de creștere și cu ceramide, dacă nu mă înșel. Bioplacenta Dermaceride. Eu am terminat 4 borcane până acum, în vreun an și ceva. Este o cremă și este o gamă cu care tenul meu are o afinitate fantastică. Chiar îi povesteam recent unei amice că eu pot să-mi pun 5 straturi de cremă, dacă am dinastia. Adică e așa o afinitate între pielea mea și crema asta, pentru că eu mă mir câtă poate înghiți. Efectiv. Și apoi felul în care arată, da. Deci eu sunt mai mult decât mulțumită de 5 Growth. Bine, mi-e foarte greu să spun, adică să fac o diferență între Goldish și 5 Growth. Adică tot ce pot să spun așa. Goldish are și acel factor optic, să spun, prin particula acelea de aur. După aia, Goldish mai are și acel plus de rafinament adus de
aromele acelea de iasomie și ce mai e pe acolo, de tot felul de extracte botanice, wow. Deci Goldeșul este genul ăla de lux, adică și de răsfăț și de... Bă, efectiv, simți că îți îmbraci pielea în ceva elegant, ca și cum ai... E o bijuterie pentru piele. Five Growth este ca o încurajare, adică în momentul în care tu vezi că sunt și rezultate, că întâi le simți tu, le simți la mână, după aia începi să le vezi în oglindă și după aia le remarcă și alții. Și efectiv te încurajează, pentru că dându-te cu Five Growth, de la zi la zi vezi lucruri. Și, și eu n-am să stau acum să vă povestesc, n-am să stau acum în acest daily vlog, am zis că mi-au la un moment dat un răgaz și povestesc detaliat despre gama 5 Growth. Dar eu trebuia și că să închid daily vlog-ul, dar am început să vorbesc despre skincare și despre gama 5 Growth de la Imar. Mai am nevoie să mai strâng așa un pic de documentație și să mai vorbesc un pic cu Ioana pe tema ei și apoi vă povestesc așa pe îndelete ce și cum. Pentru că crema asta chiar, adică gama asta 5 Growth, pentru că are și cremă de ochi, are și ser, are și cremă de zi și cremă de noapte, pur și simplu, folosind-o de la zi la zi, eu, cu un ten și lipsii de hidratare și lipsii de grăsime, deși aproape nu mi-au ieșit deloc descurajante rezultatele de la skin scan făcut de cei de la Yves Rocher, se văd efectiv, adică, nu știu, își capătă pielea o vitalitate anume. Evident, ce o să spun și o să repet și o spun toți oamenii competenți din zona asta, nu vă așteptați ca o cremă, o singură cremă sau chiar și două creme, să facă lucruri pe care, să facă lucruri imposibile. Și anume, dacă tu nu prea bei apă, dar bei sucuri, dacă tu nu prea dormi, dacă tu mai mult mănânci prăjit și fast food, dacă la tine dulciurile uneori devin mai mult de jumătate din ceea ce mănânci, dacă fumezi în fiecare zi, dacă bei alcool în fiecare zi, mă refer la femei, nu vorbesc de bărbați, nu are cum tenul să mai aibă... Evident, dacă tu ești frumoasă de la mama natură, te-a făcut mama frumoasă și ai 25 de ani, 30, clar că tu ești frumoasă oricum, și cu cremă și fără cremă și așa mai departe. Dar după ce ai trecut de 30 de ani, puteți voi să-mi spuneți, deci pe mine nu mai poate schimba nimeni părerea. După 30 de ani, dacă nu începi să ai grijă de tenul tău, se vede. Sigur că poți să fii din acea categorie de persoane, bă, ultra norocoase, super sănătoasă, să trăiești într-un mediu foarte mișto, nu știu, mă gândesc la oameni care trăiesc la țară, care trăiesc încă la țară-țară și poate să bea o apă-apă, să mănânce o brânză-brânză, un pătrunjel-pătrunjel, da? Ăia, da, acolo o femeie într-adevăr arată sănătoasă și tenul radiază lucrul ăsta, dar altfel n-ai cum. Și mai e o chestie. Bă, dacă nu-ți cureți tenul, dacă voi vă culcați, adică voi, zic așa, ipotetic, dacă tu te culci cu make-up-ul pe față sau demachiat așa, te-ai măzgălit cu un pic de apă micelară și te-ai pus pe pernă direct. Scuze, mai nu-i demachiere. Te demachiezi doar cu apă micelară și așa, flișca-flișcare pe jor? Băi, când ești ruptă de treabă, ai un copil bolnav, ai un părinte în vârstă, ai avut de muncă de nu-ți mai așa, acolo nu, aia e, frate, nu, asta e viața. Dar când tu îmi spui că aia este, adică investești într-o grămadă de alte lucruri și ai o grămadă de alte mofturi în viața ta, dar aștepți doar de la o micelară de 15 lei pe care l-a luat la supermarket să facă o curățare cum trebuie, da, și să-ți pregătească tenul după aia, mă scuz, da, știi, este ca și cum ai bea apă cu frunzulițe de mușețel și cu ulei esențial de lavandă și ai vrea să-ți treacă depresia, știi? Deci cam așa e. Nu. De asemenea, legat, mă uit acum că foarte multe, din ce în ce mai multe fete își fac intervenții mai mult sau mai puțin invazive asupra tenului, de la vârste destul de proaspete, adică înainte de 30 de ani sau nici bine n-au trecut de 30 de ani și așa a ajuns la dermatolog sau la doctor dermatolog în cabinet și bași bagă un filler, bași bagă un botox. E ok.
dar asumă-ți că indiferent cât de bine sunt făcute aceste proceduri, indiferent, poate să fie mână de aur, mână dumnezeiască să fie acel, pielea resimte toate chestiile astea totuși ca pe o agresiune. Dacă tu nu vii cu un ritual de îngrijire care să repare și să contracareze și să-i dea echilibru și să-i dea zen pielii tale din exterior, evident și din așa, degeaba. Și acum chiar îmblincă-ne aici ceva, trebuie să închid acest daily vlog, vă mulțumesc, ne vedem în următorul.